cu suprasufletul. Foarte complex. Cum o să le punem în cuvinte? Bine, sper că v-ați uitat înainte la dimensiuni și la densități. Dacă nu v-ați uitat, uitați-vă, că altfel nu puteți înțelege ce vreau să spun aici. Deci vă spuneam așa, dimensiunile până la 12, da? Și densitățile. Venim de aici de sus. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 până ajungem la aici pe planetă. Pe o planetă densă, cum este planeta Pământ, are densitatea 1. Și hai să zicem 12. Și 13 chiar Creatorul, Dumnezeu Absolutul. 12, da? Noi de aici emanăm ca spirite, dar încă nu suntem individualizate. Vă zicem până la 11, 12, 11, 10, am fi încă în Trinitate, da? În această formă de Trinitate. Dar de la 9 începe Atman. Ce este Atman ăsta? Eu am încercat și m-am gândit, hai să nu folosesc Atman, cauzal, budic și astea, pentru că acum fiecare din reîncarnările pe care le-ați mai avut în India, pe unde ați mai fost, ce ați mai făcut, ce ați mai citit, fiecare zice de Atman ceva, unul vede așa, unul vede așa. Eu am să vă spun cum îl văd eu. Nu trebuie să luați tot ce vă spun eu de-a gata și pe bune, trebuie să vă dați voie să le analizați, să le structurați, să vedeți dacă rezonați cu ele. Dacă nu rezonați cu ele, nu trebuie să le acceptați, trebuie să simțiți. Dacă în structurile voastre este această informație ca fiind adevărată, e ok. Dacă nu este, analizați-o mai pe îndelete. Bun. Aici este Atman. Aici deja începe suprasufletul sau sinele superior. Da? Sinele superior, noi din viitor. Noi cei din dimensiunea de sus. Iar acest sine se divizează în mai multe bucăți. În mai multe bucăți care se duc în subdimensiuni. În dimensiunile de mai jos. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și așa mai departe. Acest Atman normal că se divizează și are și el la rândul lui mai multe sine mai mici, da? Care și astea, ce ghici, ce? Se divizează și el. Și avem așa, coborâm și mai adânc și ne divizăm așa. Deci este o abundență de suflete. Ce trebuie să ținem noi cont? Este că până la urmă noi toți suntem o singură conștiință, da? Noi toți suntem emanați de aici, noi toți suntem însuși esența divină, Dumnezeu. Avem în noi, eu cu Tatăl una suntem, da? Deci suntem co-creatori. Diferența este suntem conștienți de acest lucru sau nu suntem conștienți. Ca să devenim conștienți, trebuie să ne cunoaștem pe sine. Ca să ne cunoaștem pe sine, trebuie să evoluăm. Și așa ușor, ușor ajungem la acest 3D, da? Corpul fizic, dualitatea. Doar prin dualitate ne putem cunoaște pe sine. Pentru că la nivel de Atman nu se cunoaște pe sine. El zice, ok, sunt Atman, Dumnezeu, sinele. Și ce? Și am căzut în 3D, în dualitate, în Maya, în iluzii și începem să ne credem separați de sursă. Precum că avem o anumită personalitate separată de sursă. Iar această personalitate ne face pe noi să evoluăm prin prisma acestei personalități. Ne vedem separați de Creator și începem să creăm ca fiind separați de Creator, cu un ego. Ego care se vede separat de sursă, că este diferență, o să vorbim, o facem clipuri mai încolo și despre căderea luciferică și așa mai departe, că de fapt ego trebuie să devină una cu sinele și realizând că tu ești una cu sinele, voința ta devine una cu voința divină și așa mai departe. Vor vorbi pe viitor despre asta. Acum ce trebuie să menționăm este acest Atman, da? Deci el cum se divizează, asta este suprasufletul, are mai multe sufletele mai mici la care a dat naștere, care ele la rândul la naștere mai mult. Cu cât urcăm mai sus, cu atât ne contopim din nou cu aceste suflete care au avut experiențele lor în densitățile de mai jos, dimensiunile de mai jos și am urcat iar aici. După aceea toți ăștia se reunesc chiar și se întorc chiar aici. Iar toți Atmanii emanați din 10, din densitatea 10, se reunesc și ei toți și ghici unde se întorc, tot aici. Și de aici ajungem înapoi la Creator, non-creația care e o creație care nu putem să o explicăm de fapt. Bun, vă spuneam că
toate dimensiunile se află toate într-un singur punct. Noi suntem deja multidimensional și o să te întreb pe cum am emanat de acolo, am întors înapoi acolo, dacă eu oricum sunt tot în același punct. Bingo, te-ai iluminat deja. Ăsta este de fapt misterul. Misterul nemister. Că ești deja acea unică conștiință. Nu ai cum să fii separat de creator. Poți doar să te crezi separat de creator în dualitate ca să ai o anumită experiență și să te întorci tot acolo, care de fapt totul ești. Eu am emanat, tot eu mă întorc acolo. E vorba doar de percepție. Percepția pe care o avem și experiențele pe care le luăm și ne întoarcem ușor. Iar astea sunt familiile de suflete de care se tot aude și spuneam. Ai emanat din Atman, ai cam desenat bine, nu mai înțelegeți nimic, nu? Am emanat din Atman, are mai multe suflețele, familia mea de suflete. Astea la rândul lor, mai multe suflețele, familia mea de suflete. Unii ne aflăm pe planeta asta, unii poate suntem soție, Doamne ajută sau Doamne ferește chiar. O să înțelegeți de ce vorbim de plan existențial. Unii poate sunt pe alte planete, oricum totul este sincronizat la dimensiunea nouă Tzolk'in, care apropo azi ne aflăm pe Dragon de ton 4, într-acena Pământului, ceea ce este wow. Foarte wow. Haideți că vreau să punctez aici, mi-a venit în cap acum. Sufletul ăla pereche pe care îl caută. Sufletul ăla pereche de cele mai multe ori nu existăm sau există. Cum ar putea să existe? Fiind aceeași emanație din același Atman de-al tău, da? Acela sine e aceeași emanație și eu m-am întâlnit cu ăsta de care tot din familia mea de suflete, s-a întâlnit cu ăsta, ghiși ce, în sincronicitate perfectă, în corp fizic, rezonează unul cu altul, e o alchimie perfectă și vai, se simt foarte bine unul cu celălalt și se produce acea alchimie puternică. Dar ca să ne dăm seama de asta sau nu, trebuie să fim conștienți că suntem ființe multidimensionale, să fim conștienți de unde am emanat, de ce am emanat, de ce am venit aici. Și să știți că tot legat de asta, o să mai discutăm aici la suflet pereche, la relații, la evoluție, la plan existențial. Mă rog, aici v-am dat așa un cuvânt cheie, pentru că poate când ai o formă de iubire puternică față de o persoană, nu înseamnă neapărat că e sufletul tău pereche, ci e doar o rezonanță la nivel de elemente. Vai, tu ai rezonat cu aia, ai ceva de luat de acolo, ceva de acolo și o să se termine și o să se stingă sau nu. O să se stingă până la. Bun, vă spuneam, de ce vă spuneam? De emanațiile de aici, sufletele, da? Cum emană, cum ne întoarcem înapoi. Toți, da, asta am vrut să spun. Când plecăm de acolo de sus, noi, separarea de creator, tocmai aia ne-a provocat de fapt cea mai mare traumă. Știți că avem acele răni, trădare, nedreptate, umilință, respingere și așa mai departe. De fapt, rănile de bază sunt de când ne-am separat de creator. De aici a apărut rana. Buf, o rană. Poate să fie o rană, dar rana a venit prin dorință. Pentru că noi când am plecat de aici, aici trebuie să vedem care e dorința cea mai profundă a inimii de experiență. Pentru că am coborât în dimensiuni, în subdimensiuni, în subdimensiuni. Ne-am dus pe Vega, am coborât pe Orion, pe Arcturus, din Arcturus, Sirius, Pleiade, bum, bum, pe Jupiter, la Hatorin, pe Venus și am ajuns pe Pământ. Pentru că avem ceva ce sufletul nostru caută. Mereu planul nostru existențial e dat de dorințele cele mai profunde a inimii pe care căutăm să le împlinim, cumva, cândva. Și aici trebuie să vedem cine are puterea, cine poate. Că o să facem mai încolo și meditații, să vedem de unde am emanat eu, care e dorința mea cea mai profundă a inimii, pentru care mă aflu aici jos. Că nu mă aflu aici jos ca să ce? Toți ne se află cu un motiv. Că evoluează mai lent sau mai rapid, asta e altceva. Dar toți ne aflăm aici cu un motiv. Bun. Și supra-sufletul ăsta, sinele ăsta, că eu îi spun mereu în articolele mele, dacă m-ați urmărit pe iluminarea-potențialului.ro, vorbesc sinele, realizează sinele, trăiește în sine, urmează sinele, fii sinele, dă una cu sinele. Pentru că te identifici cu Atman, devii una cu el. Și nu mai este percepția mea, eu, Adrian Moroșanu, sunt diferit de creator sau sunt separat de el. N-ai cum să fii separat de el, mereu vei fi un ocean. Poți doar să crești că e separat de el. Exact, dacă tu ești picătura din ocean, tu ești de fapt însuși oceanul, n-ai cum să fii separat de el, ești deja în ocean. Nu e cineva să realizeze pe altcineva, e doar să vină de aici. Să fie acea trăire din inimă. Nu din... Vezi, mai spun unii, așa am simțit, așa am făcut, dar nu-și pun și întrebarea și de unde am simțit să fac lucrul ăla, pentru că poate simte dintr-o frică, poate
i-a indus cineva alt gând sau și așa mai departe. Oricum, o să mai discutăm pe asta la corpurile subtile mai încolo. Bun. Recapitulare. Suprasufletul, da? Am emanat din dimensiunea 13, este chiar însuși Creatorul pe care e greu de explicat. După aceea avem Trinitate, Tată, Fiul, Duhul Sfânt, Tatăl, Duhul Sfânt, Fiul, Mamă, Tată, Fiul, Copil, Copil. De aici a emanat sinele individual. De aici a apărut individualitatea sinelui, Atman. Da? Și de aici, din Atman, ăsta mare, soarele ăsta mare, și-a făcut mai mulți sori. A dat naștere, a creat. Ăștia mai mulți sori și ei au dat naștere la mai mulți sori. Că și tu când o să te duci înapoi, o să fii un suprasuflet foarte evoluat și o să dai din nou naștere mai departe. E ca iepuri, așa, se vine se înmulțește așa ca iepuri. Bun. Și a venit, ai plecat de aici cu o intenție. Din densitatea 9 ai scăzut ușor, densitatea 8, densitatea 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și te întorci ușor sus. Dar te întorci cu o cunoaștere de sine profundă și o evoluție, cunoaștere de sine pe care însuși Creatorul caută să se cunoască pe sine. Vedeți că nu e greu de fapt. Asta e de fapt, să știți, este un sistem filozofic. Bineînțeles că o să ziceți rațional concret. Nu există rațional concret. Ce înseamnă? Fiecare are rațiunea lui, fiecare are lucrurile lui concrete. Este un sistem filozofic pe care majoritatea îl folosim în drumul nostru, ne ajută, este încă sustenabil în această dimensiune. Cu timpul vă dați seama că va suferi transformări, modificări, nu este nicio problemă, dar este un ghidaj, adică ne ajută pe noi să ne cunoaștem pe sine mai bine, să urcăm sus, să evoluăm. E un ghidaj foarte, foarte bun și foarte profund, ce încă este sustenabil în prezent. Dacă aveți întrebări aici la suprasuflet, aveți sigur, lăsați-le în descriere, dați like la clip, distribuiți-l dacă aveți oameni ce rezonează cu el, abonați-vă la canal. Îi intenționez în următorul clip să vorbesc despre Kali Yuga, despre precesia echinocților, despre era vărsătorului, era feminină în care suntem proaspăt intrați, matriarhat, patriarhat, o să fie mai complex clipul și ușor, ușor vreau să mă duc în corpurile subtile, fizic, astral, cauzal, toate mentalul și așa mai departe, să le explicăm. Și foarte important, unde o să ne axăm mult mai mult, este planul existențial pe care îl avem pe pământ, pentru că toți căutăm până la urmă să ne împlinim dorințele inimii, planul existențial, ce căutăm noi să facem aici pe pământ, să învățăm, să experimentăm, să luăm, să dregem. Și trebuie să știm. Asta fac și eu cu analiza amprente energetice. Știu că încă nu știți ce la plan existențial, o să discutăm foarte profund acolo mai mult și o să insistăm. Bun. Deci am vorbit așa, am vorbit dimensiuni, densități, suprasuflet, da? Asta trei le-am pus puțin cap la cap, am luat așa grosul, generalul și ușor, ușor, ușor intrăm în detalii. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu vă doresc drum drept și lumină, pentru că nu există drum drept și lumină de fapt. Și mereu există suișuri și cobori, urci, cobori, urci. Dacă ar fi drum drept și lumină, ai fi ajuns ca un pilaf, n-ai fi învățat nimic. Deci trebuie să fie mereu cu suișuri, cu urcușuri. Pentru că dacă ai venit de aici de sus, ai coborât jos. Dar n-ai stat aici și ai zis drum drept și lumină, sunt Atman, bravo. Ai venit aici jos să înveți ceva, da? Deci este necesar să scazi și în vibrație ca să înveți ceva, nu cum sunt unii de mai aud. Domne, dacă n-are vibrațiile sus, dacă n-are nu știu ce, nu este nu știu cum sfânt, nu e terapeut, nu e nu știu ce. Bă, ce să vezi, am întâlnit terapeuți cu vibrații foarte scăzute, care erau foarte pregătiți și vindecau oamenii. Dar de ce? Pentru că oamenii erau conștienți că trebuie să scadă în vibrație ca să înțeleagă niște lucruri și scădeau chiar conștient, dar nu se lăsau dominați de acea vibrație scăzută. Nu e treaba că am căzut. E important, sunt conștient că am căzut, sunt conștient de ce se întâmplă aici și mă pot ridica imediat înapoi, dar eu caut să rămân aici ca să înțeleg ceva. Asta e altă discuție, am divagat puțin. O să ajungem și la discuțiile astea cu vibrații, cu dimensiuni, cum evoluăm, de ce cădem așa, de ce urcăm așa. Abonați-vă la canal și ne vedem data viitoare.